În ziua cincizecimii erau toți împreună în același loc. Deodată a venit din cer un sunet ca vâjuitul unui vânt puternic și a umplut toată casa unde ședeau ei. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le-a dat Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudeii, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat și a rămas încremenită, pentru că fiecare i-a auzit vorbind în limba lui. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții, toți aceștia care vorbesc nu sunt galileeni? Versetul 12. Dar toți erau uimiți, nu știau ce să creadă și ziceau unii către alții, ce vrea să zică aceasta? Dar alții își băteau joc și ziceau, sunt plini de must. Atunci Petru s-a sculat în picioare și cu cei 11 a ridicat glasul și le-a zis, bărbați iudei și voi toți care locuiți în Ierusalim, să știți că lucrul acesta, și ascultați cuvintele mele, oamenii aceștia nu sunt beți, așa cum vă închipuiți voi, căci nu este decât ceasul al treilea din zi, ci acesta este ce a spus prorocul Ioel. În zilele din urmă, zice Domnul, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Voi face să se arate semne sus în cer și minuni jos pe pământ, sânge, foc și un vârtej de fum. Soarele se va preface în întuneric și luna în sânge înainte ca să vină ziua aceea, ziua Domnului, ziua aceea mare și strălucită. Atunci oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Amin. Versetul 37. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh, căci făgăduința aceasta, și acesta este un verset foarte important, căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru. Făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei pe care Dumnezeu îi va chema. Nu știu care a fost starea noastră săptămâna aceasta sau nu știu ce se întâmplă în viața noastră. Dar Dumnezeu are pregătit darul Duhului Sfânt pentru fiecare dintre noi. Pecetuirea Duhului Sfânt atunci când El coboară, intră în noi și devenim înfiați prin Domnul Iisus Hristos în Împărăția Lui Dumnezeu. Atunci nu vom mai avea motive să fim îngrijorați, să fim tulburați, pentru că cel rău a fost învins pe cruce. Și venim înaintea Lui Dumnezeu în fiecare duminică în închinare cu bucurie, știind că Dumnezeu este în noi, noi suntem templul Duhului Sfânt. Haideți să facem din ziua aceasta o sărbătoare știind că Duhul Sfânt este asupra noastră, este peste noi. El ne-a pecetuit pentru veșnicie. Să nu lăsăm vreo îngrijorare, vreo tristețe, vreo piedică adusă de cel rău să stea în calea închinării noastre, ci să lăsăm duhurile noastre în rugăciune să strige înaintea Domnului, te laud, Doamne, te slăvesc. Haideți să ne ridicăm și să începem acest timp de închinare rugându-ne înaintea Domnului și venind cu bucurie în rugăciune înaintea lui Dumnezeu și cerându-i ca Duhul Lui să coboare peste noi, să convingă mințile noastre și sufletele noastre, să ne ungă și să ne dea bucuria mântuirii sale. Doamne, te laud, te plăcuvântez pentru că Tu meriți, Doamne, mă închin înaintea Ta prin Duhul Iisus Hristos. De ca Duhul Tău cel Sfânt să fie astăzi peste noi. Thank you.
ca tu să lași anume beneficiile peste noi asociate, să aduci pace. Te rog, Doamne, să ne mântuiești, care te rog, Doamne, să ne mântuiești, pentru că tu ești să se deschidești cu toate. Te rog, Doamne, să cu poporul poate să nu fie Doamne, peste noi, Doamne, să ne și să ne proferești de această dimineață, Doamne. Exact ca în ziua de mântare, este de asta, și cu Doamne, să ne mântuiești, așa cum faci un sufletul, din urmă așa să rog, Doamne, să prinde focul acesta la noi, în numele Tău, te rog, Doamne, Dumnezeu, din cuvinte tot ce se va întâmpla aici, să facem tot cu tine. Duhul Sfânt care se vede mișcă, doar Duhul Sfânt ne aduce înaintea lui Dumnezeu de fiecare dată în mijlocii pentru noi. Să mergem.
umple cu bucurie, cu eliberare, cu putere, cu credință viețile
Yeah.
cuvintele noastre îi schimbă pe oameni, ci Duhul Sfânt, prin viețile noastre, prin ceea ce noi facem, prin cuvintele noastre, puterea Duhului Sfânt aduce schimbare. Tu faci cerul să coboare, Tu naști în inimă izvoare, Doamne. Când vrem ca cineva să se întoarcă la Dumnezeu, să ne rugăm ca Duhul Sfânt să lucreze în el. Să ne rugăm ca Duhul Sfânt să nască acele izvoare de pocăință din el. Să ne rugăm ca Dumnezeu să nască în noi izvoare de pocăință. Tu faci cerul să coboare. Tu faci cerul să coboare. Naște în inimă izvoare. O, Duh prea sfânt, dă-ne Ierusalim. O, Duh prea sfânt. Tu faci cerul să coboare. Naște în inimă izvoare. Facem o rugăciune personală și să-i spunem Domnului, Doamne, vreau rusalii pentru mine, Doamne. Vreau, Doamne, rusalii personal, Doamne. Vreau rusalii pentru familia mea, Doamne. Vreau, Doamne, ca Tu să reverși focul de la rusalii și numele Tău să fie proslăvit în viața mea și în ceea ce fac. Haideți să ne rugăm cu toții înaintea Domnului, dar să fie o rugăciune personală în care să cerem ca Domnul să ne dea rusalii. Ne închinăm, Tatăl. Ne închinăm înaintea Ta și te vom slăbi. Doamne, și cer rusalii. Doamne, și cer rusalii. Și vreau ca dimineața să fiu dimineața binecuvântată și prezența Ta, Doamne, să se manifeste și Tu să fii proslăvit. Mă rog pentru familia mea, mă rog pentru mine. Mă rog, Doamne, ca Tu să te dai. Păi, Doamne, să fim persoane pline de suflet. Vreau casa mea să fie o casă unde Duhul Sfânt să se manifeste. Te proslăvești și te cinste, te onorești și te mărești pe tine. Pentru că Tu, Tu ești cel, Tu ești cel care îți trăiești. Lăudați și binecuvântați. Mărire ție, mărire numelui Tău, Tatăl și Dumnezeu. În numele Domnului. În numele Domnului. Îți mulțumim și te onorăm. Fii proslăvit în veci. Fii proslăvit în veci. Te lăudăm, Dumnezeu, și credem Dumnezeu, și toți cei care au nevoie de punerea Ta în suflet. Vreau să fie că sunt persoane care au intrat aici astăzi, să zică rusalii de Ta. Într-o măsură eu cred și nu. Aleluia, mărire. Lăudați să fie numele Domnului. În timp ce echipa va mai cânta pentru gloria Domnului, vreau să salutați în această dimineață 23 de persoane și să le dorim să experimenteze rusalii. Haideți să ne salutăm în numele Domnului. Yeah.
Lăudat să fie numele Domnului. God sent his son. Sorry, sorry, sorry. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he did. Amen. Hallelujah. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But it's a still that come assurance this child can face uncertain days. Because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Life's fun, all war with pain, and then as death gives way to victory, I'd see the light of glory, and I know. Pentru cei care aveți Biblii
vă rog să deschideți la Fapte, capitolul 2. În această dimineață aș dori să vorbesc despre transformările care au avut loc la Rusalii. N-am să vorbesc despre însemnătatea sărbătorii Rusalilor, pentru că dumneavoastră cunoașteți. A înviat Domnul, a urmat înălțarea la 40 de zile de la înviere, 10 zile ucenicii au așteptat în odaia de sus. Am fost la Ierusalim în odaia de sus, acolo unde ucenicii au așteptat. Și poate pe surprinderea lor la Marea Sărbătoare s-a întâmplat mărețul eveniment, pogorârea Duhului Sfânt. Dacă vreți să privim evenimentul în istorie, nu există o altă mișcare care să fi șocat lumea, o altă biserică care să stârnească curiozitate sau curiozități mai mult decât Biserica Pentecostală. Oamenii au început să studieze fenomenul pentecostal, de ce se înmulțesc pentecostalii. Unii au pus-o pe seama nașterii de copii, alții au pus-o pe seama zelului Evangheliei, alții au pus-o datorită minunilor care s-au întâmplat. După Biserica Catolică, care este pe primul loc, Biserica Pentecostală este pe locul al doilea. La ora actuală, după statistici, sunt peste 750 de milioane de pentecostali în toată lumea. Dar în această dimineață n-am să vorbesc despre mișcarea pentecostală din punct de vedere istoric, ci aș vrea să vorbesc din punct de vedere biblic ce mi-aș dori să se întâmple la Rusalii. Pentru noi, pentru Biserica Haru, Rusaliile acestea însemnează un nou început. Și spun un nou început, este pentru prima dată când noi facem botez aici în aulă. Și uitați-vă la cada de botez și vă rog să rostiți cu voce tare versetul care stă scris deasupra căzii. Amin. Mai puteți spune o dată versetul acesta? Amin. Rusalele acestea sunt importante pentru că nu spunem că inaugurăm cada, dar e locul unde facem primul botez. Botezul acesta e un botez special, deoarece candidații care se botează, niciunul nu vine din familie de pocăiți sau crescut în biserică, toți sunt ortodoxi, vin din biserica ortodoxă și au ajuns la concluzia că trebuie să se boteze, să se pocăiască. Am spus că în această dimineață voi vorbi despre transformările care au loc la Rusalii. Știți care a fost prima transformare care a avut loc la Rusalii? A fost transformarea persoanelor care au căderi spirituale.
Dacă veți răsfoi cu câteva pagini în urmă, îl veți găsi pe apostolul Petru stând lângă foc. Și atunci când este întrebat dacă îl cunoaște pe Domnul Iisus, el spune că nu îl cunoaște. Ce interesant, și asta e lucrarea lui Dumnezeu, că de la focul de unde el s-a lepădat, Dumnezeu îl aduce la focul rusalilor ca să-l transforme pe el. Aș fi putut să fac o predică de la foc la foc. Noi românii, știți care e predica de la foc la foc? Ați auzit românii spunând, ardă-te focul. Asta e predică românească. Vreau să spun în această dimineață, dacă ești aici și mă asculți, și pentru cei care ne ascultă pe internet, rusalile aduc transformare pentru persoanele care au avut căderi spirituale. Petru, după căderea care a avut-o lepădându-se de Domnul Iisus, după ce a văzut ceea ce s-a petrecut, și vedeți, în marea mulțime, cuvântul Domnului spune, la capitolul 2, și am să citesc versetul 5, se aflau atunci în Ierusalim iudei oameni cu cernici din toate neamurile care sunt sub cer. Și Duhul Sfânt s-a pogorât și fratele Viorel a citit la timpul de închinare evenimentul. Dar vă spun un lucru. Unii își băteau joc. Ați citit cuvântul cum își băteau joc și ascultați. Am să citesc versetul 13. Dar alții își băteau joc și ziceau, sunt plin de must. Dragii mei, nu veți întâlni o altă biserică disprețuită mai mult decât biserica penticostală. Și veți auzi spunându-se, a, ăia care bolborosesc, ăia care vorbesc în alte limbi, ăia care nu înțeleg ce spun, ăia care se roagă tare și spui mâinile la urechi, nici o altă biserică nu este disprețuită decât biserica penticostală. Dar ascultați cuvântul Domnului ce înseamnă să fii transformat. Cuvântul Domnului spune, atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și le-a zis, bărbați iudei și voi toți cei care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și să ascultați cuvintele mele. Dragii mei, persoana care este transformată nu acuză credincioșii. Și subliniez încă o dată, persoana care a avut parte de rusalii nu acuză credincioșii și biserica. Vă întreb în această dimineață, ați auzit persoane care vorbesc rău de biserică, care vorbesc rău de grupul de închinare, de pastor, de toată lumea? Trebuie să-i priviți cu milă că oamenii aceștia n-au avut parte de rusalii și sunt oameni reduși și mental și spiritual. Pentru că atunci când cineva vorbește de rău biserica lui Hristos, oamenii lui Dumnezeu se ridică și apără. Și Petru s-a ridicat în picioare și a spus, oameni buni, oamenii aceștia nu sunt plini de mult, nu sunt beți, ci este ceea ce a prorocit Ioel cu ani în urmă, că se va pogărâ Duhul Sfânt. Vreau să spun în această dimineață că Dumnezeu are putere de transformare pentru fiecare din noi. Și mă rog ca Dumnezeu să ne transforme pe fiecare din noi. Să vă mai spun ceva, iubiții mei. Atunci când cazi în păcat, când ai avut o cădere spirituală, toată viața îți duci acea povară până când ai parte de rusalii și ești eliberat. Știți ce face focul? Focul arde, focul topește, focul distruge impuritățile.
Ceea ce le doresc la cei care au avut parte de căderi e să aibă parte de Rusalii și de transformarea care are loc la Rusalii. Slăvit să fie Domnul! Al doilea lucru care vreau să-l spun legat de transformarea de la Rusalii este transformarea persoanelor în predicatori. Și am să citesc predica, dar legat de căderea lui Petru, fapte 2, 14 la 21, pentru că s-a citit cuvântul Domnului, n-am să citesc aceste versete. Transformarea persoanelor în predicatori. Nu știu cum ați crescut dumneavoastră, cei care sunteți de mai mulți ani pe calea pocăinței, dar la noi s-a întâmplat un lucru. După ce ne-am hotărât pentru Domnul, iar alții după ce s-au botezat, au început să vestească cuvântul Domnului. Știți că cei care au avut parte de Rusalii nu pot să tacă din gură? Cei care au avut parte de Rusalii împărtășesc Evanghelia cu cei de lângă ei. Unul din frați mi-a povestit ieri, soția lui avea ziua de naștere și s-a dus la florărie să cumpere buchetul mare de flori, să ia buchetul de flori și i-a spus florăresei, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și florăreasa a zis și pe dumneavoastră. El a zis, îmi dați voie să mă rog pentru dumneavoastră? Și a zis da. Și s-a rugat pentru florăreasă în florărie acolo. Și el era așa bucuros, zice, frate Marinel, am simțit dimineață că trebuie să mă duc să vestesc Evanghelia și să mă rog. S-a rugat pentru florăreasă, când a ieșit de acolo, era un cerșetor care stătea ca să mai primească ceva bani. Și a zis, dacă m-am rugat pentru florăreasă, trebuie să mă rog și pentru cerșetor. S-a rugat și pentru cerșetor. Plângea cerșetorul pentru că, vedeți, nu se roagă oamenii unii pentru alții. Știți că Evanghelia s-a dus nu datorită celor cu studii teologice care sunt comozi, ci datorită persoanelor care au avut parte de Rusalii. Și știți că eu sunt pentru educație? Părinții noștri, bunicii noștri au mers zeci de kilometri pe jos până când au făcut sânge la picioare ca să poată să vestească Evanghelia. Iar tu nu te poți da jos din bloc să vii la biserică. De ce? Pentru că n-ai parte de Rusalii, ești un creștin înghețat. Transformarea în predicator, și asta îmi doresc să se întâmple la Harul. Vă rog să, știu că am mai făcut experiența aceasta, să vă uitați la predica lui Petru. Ascultați predica lui Petru și să vedeți ce diferă de predicile noastre. Versetul 22. Bărbați izraeliți, ascultați cuvintele acestea pe Iisus din Nazaret, om adeverit de Dumnezeu înaintea voastră, prin minunile, semnele și lucrările pline de putere pe care le-a făcut Dumnezeu prin el în mijlocul vostru, după cum bine știți. Pe omul acesta dat în mâinile voastre, după sfatul hotărât și după știința mai dinaintea lui Dumnezeu, voi l-ați răstignit și l-ați omorât prin mâna celor fără de lege, dar Dumnezeu l-a înviat, dezlegându-i legăturile morții, pentru că nu era cu putință să fie ținut de ea. Căci David zice despre el, eu aveam totdeauna pe Domnul înaintea mea, pentru că el este la dreapta mea ca să nu mă clating. De aceea mi se bucură inima și mi se veselește limba, chiar și trupul mi se va odihni în nădejde. Căci nu-mi vei lăsa sufletul în locuința morților și nu vei îngădui ca Sfântul tău să vadă putrezirea. Mi-ai făcut cunoscut căile vieții și mă vei umple de bucurie cu starea ta de față. Cât despre patriarhul David să-mi fie îngăduit, fraților, să vă spun fără sfială că a murit și a fost îngropat și mormântul lui este în mijlocul nostru până în ziua de azi. Fiindcă David era proroc și știa că Dumnezeu îi făgăduise cu jurământ că va ridica pe unul din urmașii săi pe scaunul lui de domnie.
Despre învierea lui Hristos a prorocit și a vorbit când a zis că sufletul lui nu va fi lăsat în locuința morților și trupul lui nu va vedea putrezirea. Dumnezeu a înviat pe acest Iisus și noi toți suntem martori ai Lui. Și acum, odată ce s-a înălțat prin dreapta lui Dumnezeu și a primit de la Tatăl făgăduința Duhului Sfânt, a turnat ce vedeți și auziți. Căci David nu s-a suit în ceruri cu el singur, pentru că el singur zice: Domnul a zis Domnului meu, șez la dreapta mea până voi pune pe vrăjmașii tăi sub picioarele tale. Să știți bine, dar, toată casa lui Israel, că Dumnezeu a făcut pe Domnul Hristos, pe acest Iisus pe care voi l-ați răstignit. Scumpii mei, în toată predica pe care Petru a rostit-o, nu veți auzi decât vorbindu-se despre Domnul Iisus Hristos. Vreau să vă spun marea greșeală pe care o facem noi ca oameni. De fiecare dată noi mergem cu doctrina. Și noi mergem cu doctrina și dacă nu ești de doctrina mea, îți dau cu Biblia în cap. Nu! N-are rost să te duci cu firma, n-are rost să te duci cu doctrina. Prezintă-L pe Domnul Iisus Hristos, pe Cel care a venit în lume să mântuiască pe cei care erau păcătoși, pe Cel care a înviat din morți, pe Cel care stă la dreapta Tatălui, pe Cel care poate să dea Duhul Sfânt. Prezintă-L pe Iisus. Mă rog în această dimineață ca la Biserica Harul să fie foarte mulți predicatori și de ce nu toți să fie predicatori. Amin? A treia transformare care are loc la Rusalii e transformarea persoanelor în ucenici. Și am să citesc cuvântul Domnului de la 37 la 41. Adevărați slujitori ai Domnului n-au fani. Și spun încă o dată și subliniez. Oamenii lui Dumnezeu n-au fani. Oamenii lui Dumnezeu au ucenici. În ultimul timp se propagă o evanghelie a fanilor. Predicatorul cu tare are fanii lui, cântărețul cu tare are fanii lui. Dar vă întreb, câți din oamenii aceștia mari investesc în alții ca să facă ucenici? Dar haideți să citim cuvântul Domnului ca să vedem. De la versetul 37 la 41. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas trăpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos, spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh. Căci făgăduința aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul vostru. Și cu multe alte cuvinte mărturisea, îndemna și zicea: mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Cei ce au primit propovăduirea lui au fost botezați și în ziua aceea la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3.000 de suflete. După ce mesajul a fost rostit sub ungerea Domnului, oamenii au întrebat: ce să facem? Pocăiți-vă. Să nu vă supărați că în această dimineață o să fac niște afirmații care ori rămâneți în biserică, unii din dumneavoastră, ori plecați din biserică. Duminica trecută am fost invitați la o familie. Sora Luminița e aici, mama care se botează e sus acolo, între candidați, o masă de dragoste cu lume multă. Eu am venit mai târziu, pentru că promisesem o altă întâlnire, n-am știut masă, am ajuns mai târziu
Și m-am așezat în capătul mesei și au venit un grup de bărbați, toți erau nepocăiți, și am început să vorbim. Am început să stăm de vorbă. Între cei care erau unii care aveau lanț de aur la gât, greu așa, nu spun eu cât cântărea lanțul și altceva. Și dintr-o dată vine o persoană care se îndreaptă către ei și spune o evanghelie foarte aspră, așa cu un jmirghel, și spune: voi dacă nu vă pocăiți, Domnul vă îmbolnăvește, vă rupe, iadul vă mănâncă, toți vă duceți. Și cu aurul și cu toate lucrurile. Tot ce am clădit a dărâmat. Vreau să vă spun un lucru și asta e cea mai mare prostie românească și nu veți întâlni în nicio altă țară prostia care există la români. La noi pocăința se pune pe exterior, nu pe interior. Noi privim pocăiții la exterior, dar nu la interior, la transformarea pe care o face Dumnezeu. Dacă ai anumită ținută, atunci ești pocăit. Dacă porți anumite haine, ești pocăit. Știți ce înseamnă cuvântul pocăință? Cuvântul pocăință înseamnă metanoia, schimbarea minții, schimbarea gândirii, înnoirea. Scumpii mei, puteți să vă îmbrăcați în fâșii, să fiți toți înfășați în ce culori vreți dumneavoastră, negri, albe, roșii, ce culori vreți dumneavoastră. Dacă inima e plină de răutate, dacă bârfim, dacă urâm, vai de pocăința noastră exterioară. De ce? Pentru că avem probleme la gândire. Și în loc să gândim la ceea ce face Dumnezeu, noi stăm la ușă și spunem: dacă ai barbă, n-ai voie. Știți că eu v-am spus, în biserica unde eu am crescut, îi respect pe frați. Dar după ce m-am pocăit, tot timpul am fost tuns la zero. Că așa era pocăința, să fii tuns la zero. Săracii frați, dacă știau că acum cei care sunt tuns la zero sunt cei mai moderni, sunt cei mai cool, sunt cei mai puternici, pentru că sunt tunși la zero. Avem în biserică pocăiți pe exterior, dar nu pe interior. Legat de problema îmbrăcăminții, vă spun ceva. În momentul când Duhul Sfânt îl cercetează, Duhul Sfânt îi vorbește cum să se îmbrace, cum să se comporte, pentru că Apostolul Pavel spune: nu vă învață chiar și firea, vorbind despre părul lung la bărbați? Acum ce se discuți de părul lung? Acum discuți de coamă, de pleată, cu părul... altă modă. Aș vrea să vă spun... căutați să faceți ucenici, dar care să aibă gândirea schimbată. Și vă spun, puteți să vă supărați, puteți să vă duceți în altă biserică, vă dau binecuvântarea, dar la noi aici, la biserică, nu o să mă auziți vorbind de pocăința exterioară, de îmbrăcăminte, nu o să aud. Pentru că ceea ce mă interesează este interiorul, ca Dumnezeu să schimbe interiorul. Dacă credeți într-un alt fel de pocăință, există alte biserici unde puteți să vă duceți și acolo să primește. Oamenii aceștia au spus: ce să facem? Și Petru le-a zis: fiecare din voi să fie botezat, după care veți primi darul Sfântului Duh. Vorbind despre ucenici, vă mai spun ceva. Cele mai multe biserici se opresc la botez și nu merg mai departe. M-am botezat, dacă am primit și botezul cu Duhul Sfânt e ok, e foarte bine,
Dar ei nu intră să experimenteze părtășia cu Dumnezeu, relațiile intime. Să vadă că Dumnezeu lucrează și astăzi. Am citit aseară, am primit o carte recent, unul din lucrători care crede foarte mult în puterea divină, în vindecări, în miracole, el a predicat și în timp ce predica era un om cu burta foarte mare, un om acolo care s-a dus și dintr-o dată a ieșit din biserică și după ce s-a terminat slujba, l-au văzut oamenii ținându-se de pantaloni. Și oamenii s-au uitat și au zis, ce-o fi având săracul de să ține de pantaloni? Și l-a întrebat cineva, de ce te ții de pantaloni? Știi de ce mă țin? Când am venit aici, am avut o tumoare mare și Dumnezeu a vindecat-o și a dispărut tumoarea și acum mă țin de pantaloni. Da! E Dumnezeu care are putere să vindece! Pentru că Iisus Hristos e același ieri, astăzi și în veci de veci. Și noi trebuie să experimentăm puterea lui Dumnezeu, să nu ne oprim la botez, ci să-L credem că Dumnezeu ne dă răspuns la rugăciunile noastre. Scumpii mei, nu vă opriți la cada de apă. Nu vă opriți la botezul cu Duhul Sfânt. Intrați în relație personală cu Domnul și veți vedea cum Dumnezeu binecuvântează și pe dumneavoastră și familia dumneavoastră, pentru că suntem sub norul binecuvântării. Transformarea care are loc în a face ucenici. Și vreau să vă spun, ieri am participat și îl văd și pe fratele Nicu. Ieri am fost invitat la graduarea fraților creștini după Evanghelie la Institutul Timoteus, unde 30 de absolvenți au terminat institutul. M-am uitat la ei, m-am bucurat de fiecare din ei, pe unii știam de lucrarea care o face. Unul din ei, care le știu de foarte mulți ani, e un băiat de la Bârlad, care Dumnezeu i-a pus pe inimă, de când era el fecior, necăsătorit, acum e căsătorit, să ajute persoanele cu handicap. Și știți ce face? Aduce cărucioare pentru invalizi, aduce paturi, aduce cârji, aduce tot ce-i nevoie băiatul ăsta ca să ajute oamenii care sunt în nevoie. Și m-am bucurat să-l văd pe Daniel graduând și luându-și diploma. Dumnezeu vrea să facem ucenici și aș vrea ca să priviți problema uceniciei. Să investim în oameni, în persoanele care sunt lângă noi și să fie ucenici ai Domnului. Și Dumnezeu este Cel care va da binecuvântare. Lăudați să fie Domnul! Am fost miercuri seara la Sala Palatului. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați fost la Sala Palatului. Și între cei care trebuiau să depună mărturia a fost și iluzionistul Blaine, pe care l-ați văzut la televizor. În loc să-și prezinte mărturia, el a început să predice și nu era locul lui, a avut timp 20 de minute, vrea să depășească, trecea ora 9, numai la Sala Palatului, fiecare minut care stai acolo te costă 200 de euro, atât ai minutul la Sala Palatului ca să stai. Dacă când altcineva plătește, nu-i nicio problemă. Și el a ieșit foarte supărat că fratele Cornel l-a oprit destul de politicos, l-a oprit fratele Cornel. Știți ce am văzut? Omul acesta, pentru că lumea a dat cu păstori cu bolovani în păstori, de ce l-a oprit? Și fratele Cornel a venit la mine și a zis, frate Marinel, ce zici? Uite, zic că ai procedat foarte corect. Știți ce se întâmplă? Omul acesta s-a întors la Dumnezeu sincer, dar el nu-i matur și n-a crescut. Pentru că noi avem nevoie, după ce ne întoarcem la Dumnezeu, după botez, să creștem lângă oameni cu experiență care să ne învețe. Și dacă mai întâlnim și oameni care ne laudă, ce bun ești, frate, nu te plac, ești cu tare,
ei ne ruinează pe noi. Pentru că apostolul Pavel, după ce s-a botezat, după ce a primit făgăduința sfântă, s-a dus 14 ani în pustiul Arabiei și n-a venit să se înfățișeze. Dar după ce s-a înfățișat, a știut întâlnirile pe care le-a avut cu Domnul. Noi vrem, după ce ne botezăm, și să stăm pe amvon tot timpul. Nu! Trebuie să fim ucenici și să creștem lângă persoane de valoare. Și vreau să vă spun, dacă persoanele care se botează, și uitați-vă la cele patru, se împrietenesc cu persoane serioase, cu persoane mature în Hristos, ele la rândul lor vor deveni persoane mature și vor face ucenici. Dacă se împrietenesc cu persoane frustrate, cu persoane care nu sunt plinite în viață, cu persoane care au tot felul de lucruri, toată amărăciunea și tot veninul persoanei se răsfrânge asupra lor și dintr-o persoană albă, curată, va fi o persoană care la rândul ei va împrăștia venin pentru că a fost înveninată, că s-a atașat lângă o persoană care nu este cum trebuie. Tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Eu am avut harul ca să cresc lângă câțiva bărbați și mai ales după ce m-am botezat. Știu că v-am spus treaba asta. Atunci când eram îmbrăcat în haina de botez și am pornit spre botez, păstorul mergea înainte și noi candidați am pornit spre botez, a venit unul din comitetul bisericii și în timp ce noi eram încolonați, a pus mâna pe mine în văzul bisericii și a zis: vezi că mai ai timp să te gândești dacă te botezi sau nu, dacă e serios să te botezi. Vă spun în frică de Dumnezeu, dacă nu eram îmbrăcat în haină albă, eu plecam din biserică și pe mine nu mă mai prindea nimeni în biserică. Pentru că acel bărbat, deși era în comitet, era un sol al satanei care strica planul lui Dumnezeu, care l-avea Dumnezeu pentru ființa mea. Da, un om din biserică, un om din comitet care poate fi un sol al satanei. Și vă spun, dacă nu eram îmbrăcat în haină albă, eu plecam. Dar n-am mai putut pleca din rând că mergeam spre botez. Dar vă spun drept, m-am botezat cu amărăciune în suflet, după ce cuvântul acestui bărbat m-a lovit. Și m-am dus în apă, nu vă spun după amiaza cât am plâns. Pentru că am văzut minunile lui Dumnezeu, știam că trebuie să mă botez, știam ceea ce Dumnezeu a făcut, am văzut cu ochii mei. Dar sunt oameni care ne scot de pe cale, care ne pun pe exit. Vă atrag atenția vouă, aveți grijă de cine vă atașați. Pentru că Dumnezeu are plan pentru fiecare din voi. Cine a crezut că în 1978, când eu m-am botezat într-o biserică de la marginea orașului Petroșani, în colonie, o să vină vremea când Dumnezeu mă va aduce la București și Dumnezeu va face o lucrare cu mine. Nimeni din noi nu știe planul pe care îl are Dumnezeu cu aceste persoane care se botează, dacă se pun la dispoziția lui Dumnezeu. În al patrulea rând, transformarea persoanelor prin implicare totală. Versetul 42 și 43. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Fiecare era plin de frică și prin apostoli se făceau multe semne și minuni.
Apostolul Pavel, când a luat hotărârea ca să o ia pe calea lui Dumnezeu, după întâlnirea care a avut loc pe drumul Damascului, el n-a mers cu motoarele la jumătate, ci a mers în plin. La fel cum pe calea lumii a fost rău și a omorât credincioși, după ce și-a predat viața Domnului, a dat tot ce a fost mai bun din el și s-a dăruit și n-a existat un efort pe care el să-l facă. Am fost împreună cu Mili și cu o familie din Singapore, am făcut turul bisericilor, cele 7 biserici din Apocalipsa, e o călătorie pe urmele apostolului Pavel și am fost. Aș vrea să vă spun, am stat la hotel, am avut mașină bună, am mâncat bine și tot ne-am obosit cu toată călătoria. Dar m-am gândit și vorbeam între noi, noi cu mașina să parcurg sute de kilometri, că am făcut câteva mii de kilometri, și apostolul Pavel i-a parcurs pe jos pentru că a crezut în Evanghelia. Ucenicii s-au implicat total. Și să știți, atunci când te implici total, Dumnezeu îți dă binecuvântare. Am să vă dau doar două exemple. În săptămâna aceasta am avut conferința păstorilor și unul din păstori, care e președintele comunității Bisericilor Baptiste din Suceava și toată zona aia a Moldovei, a venit și a zis, frate Marinel, vă mai amintiți de călătoriile care le făceați la Brăila? Eu am fost repartizat, după ce am terminat în 84, am fost repartizat la Galați și Brăila. Băteam drumul, pentru că nu mergeam cu mașina, nu-mi permiteam. Meream cu acceleratul, dar acceleratorile în vremea aceea, nu toate geamurile se închideau. N-aveai nevoie să ai loc pe scaun, că era așa frig, că înghețai, nu puteai să stai. Și pătrundea pe lângă geamuri, pe la ușe, pătrundea zăpada și eu făceam tura și mergeam pe colidor, alergam într-o parte și în alta și când ajungeam la Gala sau la Brăila, eram înghețat. Dumnezeu ne-a binecuvântat lucrarea, am venit de acolo și frații m-au repartizat și m-au dus la Buftea și la Buftea am ajuns la o biserică de țigani. Acolo a fost o lucrare foarte interesantă, că nimeni nu purta Armani, nimeni nu avea parfumurile, erau doar parfumurile din Isaia, pe care cei care știți cartea Isaia puteți să le citiți, să știți. Dar vreau să știți un lucru. Am luat pocăința în serios și m-am implicat, indiferent de locul unde am fost, am făcut ce am putut mai bine și nu o spun ca laudă. Ucenicii, după ce s-au botezat, cuvântul Domnului spune că stăruiau în învățătura apostolului, în rugăciuni, în frângerea pâinii. Ei erau persoane care erau devotate. Și să știți, până când n-a ajuns să fii transformat de puterea lui Dumnezeu, vii la biserică ca la spectacol. În această dimineață am vorbit în America cu unul din prietenii mei, l-am sunat și discutând despre biserică și el mi-a spus, zice, să spun ceva, frate Marinel, și Mili și Bete au auzit convorbirea. Acum, zice, la tineret, dacă nu-i mai putem aduce cu cuvântul Domnului, aducem cu grătare și cu mese, ca să vină tineri. Dragii mei, biserica nu crește cu grătare și cu mese. Biserica crește pe genunchi cu pocăință sinceră. Biserica crește cu oameni care sunt devotați. Dar vă dați seama că dacă aș fi anunțat că în ziua de Rusalii la Harul este o masă, cum erau scaunele pline aici așa să fie atâta lume? Pentru că e o masă de dragoste. În al cincilea rând,
Transformarea persoanelor prin sacrificii personale, versetul 44 și 45. Toți cei ce credeau erau împreună la un loc și aveau toate de obște. Își vindeau ogoarele și averile și banii îi împărțeau între toți după nevoile fiecăruia. Astea sunt versete foarte grele pentru zgârciți, care nu dau nici zeciuială, care să uită așa cât să dea. Vreți să vă spun ceva? Noi când dăm lui Dumnezeu, îi dăm cu lopățica noastră. Să punem și noi un pic acolo, un pic de zeciuială, un pic de câțiva lei ca să dăm. Dumnezeu când ne binecuvântează, noi la mină aveam o lopată mare, știți cum îi spunea la lopată inima lui Stalin? Acum nu știu dacă Stalin avea, da, era, nu vă exagerez, așa era lopata de mare. Și când luam cu lopata ca să punem în vagonet cărbuni, se cunoștea din câteva lopeți, umpleai vagonetul. Asta, noi dăm cu lopățica noastră lui Dumnezeu și Dumnezeu dintr-o dată binecuvântează. Pentru că El are putere să binecuvânteze. Toate comorile sunt în mâna lui Dumnezeu. Și noi, ca și copii al lui Dumnezeu, noi nu vom duce lipsă de nimic. Pâinea și apa ne va fi asigurată, pentru că Dumnezeu este încă pe tron. Dă mâna cu persoana care e lângă tine și spune să fii un ucenic ca în biserica primară, că înseamnă să dea mai mult. În al șaselea rând, a șasea transformare care a avut loc la Rusalii e transformarea persoanelor prin trăirea unei vieți pline de bucurie. Am să citesc cuvântul Domnului de la versetul 46. Toți împreună erau nelipsiți de la templu. În fiecare zi frângeau pâine acasă, luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ați auzit expresia, te-ai prostit, te-ai închis să te duci la pocăiți, nu mai mergi tu cu mine la discotecă, să nu ne mai distrăm noi puțin, să mai dansăm, să mai facem și noi acolo, te-ai prostit. Scumpii mei, nu există o viață mai plină de bucurie decât viața cu Cel care este Domnul bucuriei. Și acesta-i Dumnezeu. N-am să pot înțelege oamenii care sunt născuți din nou și să fie triști. N-am să pot înțelege. Pentru că Dumnezeu este de partea noastră, noi trebuie să fim plini de bucurie și bucuria să se vadă pe fețele noastre. Pentru că noi avem ce nu avem alții, ce n-au alții. Nu ne bucurăm de posesiunile materiale ca să fim legați. Habacuc spune, chiar dacă vor dispărea vitele din grajd și nu o să mai fie iarbă în staule, eu tot mă voi bucura, mă voi bucura în Dumnezeul mântuirii mele. Vă dau un exemplu, vă rog să vă gândiți la un bețiv care stă la masă și zice, să ne bucurăm. Și tot bea și tot bea, după care se chinuie și amărât, îl doare capul, e rău. Dar noi, în momentul când îl cunoști pe Domnul, ai o bucurie care e permanentă, este râul, pentru că asta face lucrarea Duhului Sfânt. Râuri de apă vie vor curge. Duhul Sfânt nu e o fântână, numai să scolți cu găleata. E un râu care vine continuu. Dar să vă spun ceva, oamenii nu ajung să-L cunoască pe Domnul bucuriei, pe Cel care dă bucurie. Și voi încheia în al șaptelea rând transformarea persoanelor prin închinare permanentă. Am să citesc cuvântul Domnului, versetul 47. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod
Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul celor ce erau mântuiți. Ei îl lăudau pe Dumnezeu, îl binecuvântau. Acum am început să am câteva rugăciuni pe care le rostesc în fiecare zi. Și aceste rugăciuni care le fac sunt următoarele. Mă rog la Dumnezeu să mă elibereze de poverile financiare și Domnul să-mi dea binecuvântarea financiară. Mai există cineva care are nevoie să fie eliberat de povară financiară? În fiecare zi, și asta e rugăciunea care o fac, spun, Doamne, eliberează-mă de povara financiară. Nu o să vă depun astăzi mărturia, dar în ultimul timp am văzut cum Dumnezeu, din locuri de unde nu mă aștept, îmi trimite binecuvântări financiare. Al doilea lucru, mă rog Domnului ca să mă elibereze de procese, cu, știți, procesele cu proprietatea, să mă elibereze Dumnezeu ca să mă concentrez doar pentru lucrare și aduce Domnul și vremea asta. A treia rugăciune care o fac fiecare zi este să mă elibereze Domnul de persoanele care nu sunt loiale, să nu spun fățarnice, îi spun, Doamne, eliberează-mă, trimite Tu în altă parte, la alții, unde crezi, dar eliberează-mă de persoanele care nu sunt loiale. Și al patrulea lucru pentru care mă rog e ca Dumnezeu să adauge în fiecare zi la proiectele la care sunt implicat. Cuvântul Domnului spune aici și în verset că Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. E ceea ce îmi doresc, ca în fiecare zi numărul mântuiților să se înmulțească. Numărul persoanelor să se înmulțească. Și vreau să vă spun că persoanele acestea care s-au hotărât pentru Domnul sunt rodul rugăciunilor pe care le fac și rugăciunilor dumneavoastră. Nu mi-asum meritul, dar Dumnezeu ascultă rugăciunea. Te întreb în această dimineață, vrei ca Rusalile 2013 să te transforme? Să fii o persoană schimbată, să gândești diferit, să ai o viață de bucurie, să-L lauzi pe Dumnezeu, să vii la casa Domnului. Doamne, transformă-ne! Poți să spui în această dimineață, am nevoie de transformare? Crezi că Domnul poate să facă din rusalile acestea o piatră de hotar? Mă rog ca Dumnezeu să facă o piatră de hotar și să vă dea binecuvântare. Aș vrea acum, ca să-i cunoașteți, o să dau microfonul la candidații noștri care sunt aici pentru botez, ca dumneavoastră să îi cunoașteți, ei să se prezinte fiecare din ei, că nu cred că îi cunoașteți pe toți. Îi cunoașteți sau nu îi cunoașteți pe toți? Nu-i cunoașteți. O să încep cu Roxana, pentru că Roxana o da startul la botez. Și acum dumneavoastră știți că pe mine nu mă interesează numărul de persoane, ci dacă o persoană vrea să se boteze, noi facem botez pentru acea persoană. Și o să încep cu Roxana, pentru că ea a fost prima care a pornit botezul acesta. Poftim, Roxana! Bine să vă binecuvânteze! Mai aproape, mai aproape. Domnul să vă binecuvânteze! Mă bucur să fiu astăzi aici. Am emoții. Un lucru foarte important pe care aș vrea să-l știți este că Domnul este aici. Amin. Domnul este cu voi și asta e important. Eu vin dintr-o familie ortodoxă. Am frecventat biserica ortodoxă, dar nu l-am găsit niciodată pe Domnul acolo, o să știți. De multe ori, pur și simplu ne inducem
o anumită stare, că Domnul era acolo, dar nu era acolo printre noi, era întuneric, era beznă. Parcă nici rugăciunile nu erau ascultate, pentru că lucrurile pe care noi le făceam nu erau bune, nu erau pe placul Lui. Tradiții, obiceiuri, aceste lucruri ne-au despărțit de Domnul și m-au despărțit pe mine. Lucru care m-a împins să trăiesc în lume, departe de Domnul. Și acolo este foarte greu și foarte urât. Fără Dumnezeu nu poți să faci nimic, absolut nimic. Psalmul 23 este psalmul meu de suflet. Domnul a fost cu mine în fiecare zi și m-a călăuzit să vin la voi, cum a spus și fratele păstor. Rugăciunile sunt ascultate, rugăciunile după voia Domnului sunt ascultate, rugăciunile făcute de oameni care îl iubesc. Versetul care îmi place din Psalmul 23, versetul 6, astăzi este 23 a 6-a. Slăvit să fie Domnul! Amin. Domnul spune acolo, da! Fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții Amin. Mele și Amin. Voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Nu doar într-o zi de sărbătoare anume, ci în fiecare zi trebuie să fim cu Domnul, să fiu cu Domnul. Amin. Acum 3 ani de zile m-am întors la Domnul, căutându-L pe toate căile posibile, de fapt căutând un scop în viață, căutând o satisfacție în lume, bineînțeles, în bunuri materiale, în haine, în distracții, în orice alte lucruri. Dar Domnul s-a îndurat de mine și mâna Lui a ajuns acolo, în gunoi, în mocirlă, ca să mă șlefuiască și să mă facă să devin ceea ce vrea El pentru mine. Domnul este păstorul meu, iar eu sunt oaia rătăcită. Slavă Domnului! Amin. Îl iubesc pe Domnul. Amin. Domnul să vă binecuvânteze. Mulțumesc! Ana, o iau de la tine. După care Dana și... Pace! Mă numesc Ana, am 20 de ani. După probabil cum ați aflat, nici eu nu m-am născut într-o familie de creștini. Nu a fost nimeni care să mi-l mărturisească pe Hristos. Nu am aflat niciodată cum este iubirea unui tată. Și atunci când mama mea a murit la 13 ani, a fost un moment foarte greu în viața mea și a fost și un moment foarte confuz. Dar Dumnezeu lucrează într-un mod misterios chiar prin aceste tragedii. Și scopul Lui este să ne aducă în casa Lui. Amin. Dumnezeu a știut să trimită oamenii potriviți în viața mea ca să mă aducă la El și mulțumesc din inimă pentru acest lucru. Versetul meu preferat este Pot totul în Hristos care mă întărește. Amin. Amin. Este un verset minunat și să știi că poți să faci totul în viața asta cu Hristos, care este acolo și te ia de mână și te întărește. Știu că Hristos a văzut în mine ceva mai mult decât au văzut alții. Știu că atunci când eram cea mai păcătoasă, El s-a uitat la mine și a spus, eu o vreau pe Ana, eu o vreau în împărăția mea. Știu că atunci când Iisus era bătut, atunci când era biciuit, încât în jurul Lui era un râu de sânge, atunci când era urât, atunci când a fost răstignit, El încă se ruga pentru noi și spunea, Tată, iartă-i că-și nu știu ce fac. Ce fel de rege alege să poarte o coroană care sângerează și care lasă cicatrici doar ca să-mi câștige mie inima? Acesta este unul singur, este un singur împărat. Acesta este Hristos. Astăzi îngrop omul vechi și nu mă mai întorc la ceea ce am fost cândva. Amin. Amin.
Hristos chiar schimbă vieți. Și trebuie să știți lucrul acesta. Hristos schimbă inimi și vieți. De aceea am ales să mă botez și de aceea vreau să trăiesc toată viața mea pentru Hristos. Mulțumesc! Amen! Dana! Pace! Numele meu este Dana și vreau să vă mărturisesc că am luat-o pe această cale, calea Domnului, acum 3 luni de zile. Am venit prima oară în această biserică și pot să vă spun că de când am venit, a Domnul a coborât asupra mea cu puterea Lui, cu Duhul Lui Sfânt, eu sunt alt om, văd viața cu alți ochi, înainte, în viața mea păcătoasă, începusem să nu mai am răbdare cu familia mea, cu copiii mei, mă purtam foarte urât cu ei și Dumnezeu m-a ajutat să mă schimb, să coboare cu Duhul Său Sfânt asupra mea și acum sunt alt om. Slavă Domnului! Amin! Amin! Aici avem o mămică, spun o mămică, la începutul anului, în prima duminică anului, a venit în biserică că s-o botez pentru că ea moare și nu mai are zile de trăit. Era așa bolnavă că nu puteai să o bagi în apă. Și vreau să vă spun ce am făcut. Am făcut botezul prin stropire. Dar în următoarea duminică a venit și a zis, dar în apă când mă băgați? Și acum a venit vremea ca să o punem în apă ca să fie cu inima împăcată. Dânsa supraviețuiește cu un rinichi, pentru că unul l-a dat la copilul care e în Spania, care e bolnav. Fiecare zi pe care i-o dă Dumnezeu e un har de la Domnul. Și sunt bucuros că a ajuns în această zi și că poate să coboare în apa botezului și o să-i dau cuvântul ca să vă spună. Mulțumesc, Dumnezeu, că am băiatul bolnav și trăiește de 15 ani și sunt și eu bolnav acum și mulțumesc, Dumnezeu, că m-a scăpat. Și pentru fetița mea, că a fost tare supărată și Dumnezeu, când a vrut, a revenit-o, că e văduvă și a murit soțul. Și mulțumesc, Dumnezeu, că m-a scos de pe patul spitalului, care eram gata să mor. Și voi fi cu Domnul toată viața mea, cât îi trăi, vreau să fiu împrimită cu Domnul. Domnul știe că eu slujesc pentru Domnul. Amin. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mulțumim. Puteți să... Am mai avut o soră dânsei care urma să se boteze și dorea foarte mult să se boteze, dar există o rânduială pe care o am și pe care o respect și pe care cuvântul Domnului. Noi nu botezăm pe nimeni care nu este căsătorit legitim. Asta e rânduiala pe care noi avem aici în biserică. E și soțul aici și sora dânsei și mi-au spus că se vor căsători legitim. După care i-am spus că vom avea botez numai pentru dânsa, o să avem botez. Pentru că pentru mine nu e important numărul, ci trebuie să ascultăm porunca Domnului care spune, duceți-vă și botezați. Îl aștept și pe soțul să se boteze și soțul mi-a spus că și soțul se va boteza, dar mai are niște lucruri de rezolvat. Pentru că știți cum e, în momentul când cineva se gândește serios la pocăință, vrea să rezolve lucrurile. Unul care ia pocăința ușor, intră în apă, se scaldă și a plecat, dar nu-i serios pe calea pocăinței. Și apreciez foarte mult seriozitatea,
să căsătoresc, deși sunt căsătoriți de 53 de ani, sunt căsătoriți, dar aștept să facă actul acesta. Aș vrea acum tinerii să cânte cântarea care o au dedicată, după care vom trece la oficierea botezului și fratele Fabian, după ce vom termina botezul, ne va conduce în lucrarea de cina Domnului. Dragi candidate, în această dimineață vreau să vă spun că sunteți răspuns cu băciunea noastră. Cel puțin despre eu și despre Roxan nu pot spune decât că sunteți primele roade ale lucrării noastre de tine. Și suntem atât de încântați de ceea ce Dumnezeu a făcut în viața noastră și ceea ce va face. Și spunem Psalmul 77, cu versetul 15. Prin brațul tău, tu ai izbăvit pe poporul tău, pe fiii lui Iacov și ai lui Iosif. Iar cântarea din această dimineață pentru voi spune, ține-mă, Doamne, în mâna ta și du-mă la adăpost de încercările grele. Domnul să vă binecuvânteze. Îți spun în această dimineață, Doamne, și te rog
Te aduci cu sutele și cu miile, Doamne, care să se operească pentru Tine și să se primească prin botezul în apă, Doamne. Te rog să binecuvântezi fiecare candidat, binecuvântează biserica, Doamne. Și îți mulțumim pentru tot ce vei face, Doamne. În brațul Tău ne credințăm, Tată, Doamne Iisusă și Duhule Sfinte. Amin. Vă rog să vă așezați. O să invit două surori aici care să fie să le ajute și dintre dumneavoastră pe rând care doriți să intrați, vă aștept cu toată dragostea să veniți pe rând câte o persoană. Care să ajute și la coborâre și la ieșire. Dumnezeu, în fața martorilor văzut și nevăzut, te întreb dacă de bună voie și nesilită de nimeni, închei legământ cu Domnul prin botezul în apă. Da, da. Crezi că Domnul Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu care a venit, a murit și a înviat? Pe baza credinței și a frumoasei mărturisiri care ai făcut-o, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amen.
Ana, te întreb înaintea lui Dumnezeu, în fața martorilor văzut și nevăzut, dacă de bună voie și nesilită de nimic, închei legământul Domnului prin botezul în apă. Da. Câtă vreme vrei să păstrezi acest legământ? Toată viața. Dumnezeu să-ți ajute. Pe baza credinței și a mărturisirii care ai făcut, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Să-l invit aici în față să facă rugăciunea de mulțumire pentru actul botezului și noi ne ridicăm în picioare. Frate Chita, poftiți aici în față. Dieu, toi le Tout-Puissant, toi le Seigneur des Seigneurs, toi le Roi des Rois, toi le Créateur de toutes les choses, le Maître des temps et des circonstances. Nous voulons te dire merci pour cette journée spéciale. Nous voulons te dire merci pour tout ce que tu as fait dans nos vies, parce que tu es ce Dieu qui transforme nos vies. Tu es ce Dieu qui nous conduit selon ton vouloir, selon ta volonté. Et Seigneur, tu es au-dessus de toutes les choses. Toi qui as conduit, Seigneur, tes enfants, que tu as ramassé, Seigneur, là où ils étaient dans la saleté, Seigneur. Tu les as récupérés, Seigneur, pour ta seule gloire, Jésus. Oh, élève ton nom dans cette église. Seigneur, sois le maître de cette église. Conduis, nous serons ton Saint-Esprit, Yahweh. Que ton seul ton nom soit élevé en toutes choses. Parce que tu es au-dessus de toutes les choses. Règne en maître absolu en ce lieu. Règne Jésus. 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 Alléluia. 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 Que ton nom soit élevé, que ton nom soit sanctifié, que ton nom soit glorifié, que ton nom soit élevé en tout temps, Yahweh. Merci pour ta gloire, merci pour ta gloire, merci pour ton œuvre. Règne Jésus, dans le nom de Jésus, conduis les Seigneurs sur ton vouloir, Seigneur. Tiens-le par ta main puissante, Seigneur. Et que toi seul puisses leur donner la puissance de résister devant le diable. Oh Seigneur, que ton esprit seul le conduise, Seigneur. Et qu'il soit, Seigneur, le témoin de ta vie, Jésus. Et que toi seul, Jésus, sois témoigné en tout temps pour la transformation, Seigneur, de cette église. Pour la transformation de notre comportement. Pour la transformation de notre vie. Pour la transformation de chaque jour. Merci pour ta présence en ces lieux. À toi l'honneur pour l'éternité. Au nom de Jésus, notre Seigneur. Notre Sauveur. Amen. Amen.